Pauza de bine. Un podcast de Cristina Oțel. Salut! Te invit să ne luăm astăzi o pauză de bine mai stylish, elegantă, colorată, cu energie numai bună de primăvară, mai ales că în momentul în care facem această înregistrare, afară toarnă cu găleata, deci nu e neapărat o vreme care să ne ducă cu gândul la vremea bună de primăvară. Invitata mea de azi este Irina Marcoviț și vom vorbi despre modă, despre stil, despre haine, despre accesorii, despre ce face pentru noi un stilist vestimentar, despre relația pe care oamenii o au cu hainele, ba chiar și despre convingeri limitative pe care le putem avea când vine vorba de haine și de felul în care alegem articolele cu care ne îmbrăcăm. O să fie un episod cu multe sfaturi evergreen, așa cum te-am obișnuit deja. Dar, înainte să îi spun bun venit Irinei în podcast, vreau să fac un shout-out către Oxana, cu care eu am schimbat mai multe mesaje de-a lungul timpului pe Instagram și care a lăsat un review oficial de data asta. Mulțumesc mult, Cristina, pentru efortul și calitatea informațiilor din podcastul tău. Datorită ție am descoperit multe lucruri utile, invitați frumoși și recomandări valoroase. Mulțumesc pentru energia ta și toate încurajările. Oxana, eu îți mulțumesc că mă asculți pentru că mi-ai împărtășit o bucată din povestea ta când am vorbit pe Instagram și mulțumesc că asculți Pauza de bine în continuare și că ești ambasador și că vorbești despre podcast celor pe care tu îi cunoști. Mesajele voastre despre podcast și despre ce e valoros în podcast pentru voi tot vin și asta mă bucură mult, iar săptămâna viitoare, de fapt, în mai puțin de o săptămână, Pauza de bine împlinește 2 ani, așa că pe mine mă bucură să văd cât drum a parcurs podcastul, în ce colțuri de lume a ajuns, care sunt informațiile care vă sunt vouă cu adevărat utile, cu ce rezonați și mă bucur. Acestea fiind zise, hai să vorbim cu Irina despre psihologia modei. Irina, bine ai venit în podcastul Pauza de bine! Cristina, mulțumesc tare mult de invitație. Așa de tare mă bucur că ai acceptat și nu că ai acceptat cu atâta deschidere. Eu te-am descoperit mai îndeaproape via Instagram, unde m-am mutat eu. Am migrat mai degrabă spre Insta decât Facebook și am descoperit o grămadă de oameni faini și ești unul dintre ei și erai pe lista invitaților de multă vreme și uite că mă bucur că reușim să facem asta așa de primăvară. Da, și eu la fel, și tot prin Instagram te-am descoperit, nu mai țin minte acum câtă vreme și știu că mi s-a părut așa o coincidență frumoasă când mi-ai lansat invitația. Ce mă bucur! Da, eu cred că nu există coincidențe, cred că lucrurile se întâmplă când se întâmplă, dacă e nevoie să se întâmple. Așa că eu îți propun să intrăm direct în miezul conversației și o să te rog să ne iei un pic în povestea ta. Este una dintre cele mai dificile solicitări, așa s-ar părea. Uneori oamenii îmi spun, vai, dar când mă întreb cine sunt și îmi lași așa undă verde să mă prezint, nici nu știu ce să spun. Așa că ia-ne un pic în povestea ta și dacă poți să ne spui, la tine pe blog, pe Style Diary, scrie că tu simți că în ADN-ul tău sunt amestecate rafturi cu cărți și umerașe cu haine. De unde e imaginea asta? Să fiu sinceră, nu mai țin minte de unde anume a venit această imagine, dar cred că am conturat-o în urmă cu vreo 7 ani, când am început, deja făceam consultanța de stil cred că tot de vreo 7-8 ani. Iar la momentul respectiv am pus bazele și unui club de carte care există până și astăzi. Okay. Și chiar a făcut luna trecută 7 ani. Și cred că acela, dacă mi-aduc bine aminte, acela a fost momentul în care am stat să mă întreb care sunt lucrurile care contează foarte mult pentru mine, dincolo de profesie. Și mi-am dat seama că literatura, beletristica sau cărțile în general sunt unul dintre reperele mele constante și fără de care, sincer, ok, sigur că de trăit aș putea trăi, dar nu cred că n-aș trăi foarte fericită dacă n-aș mai avea cărți. Aș trăi o adevărată tragedie dacă
ar trebui să fiu pusă să-mi aleg doar, 10 cărți cu care să plec pe o insulă pustie sau Nu-mi n-aș dai putea. idei, nu-mi dai idei. Și atunci cumva, mi-am dat seama, cărțile mi-au fost întotdeauna alături, iar cumva partea aceasta, hainele, pentru că prin haine am descoperit foarte multe alte lucruri. Eu nu mă raportez la haine ca fiind doar o bucată de material în care ne îmbrăcăm. Eu văd foarte multe dincolo de partea lor funcțională, au cu totul alt rol în viața mea, ar trebui să aibă, sau ar fi minunat dacă în viețile tuturor ar putea să aibă și un alt fel de rol. Și atunci, pentru mine umerașele și cărțile stau acolo unele lângă celelalte. Pe lângă alte câteva lucruri care, uite, de exemplu, în anul acesta pot să zic că au mai apărut și plantele vii acolo în ADN. Mi-a plăcut că ai zis plantele vii. Pentru că știi cum e, ar fi putut să fie și niște plante care sunt în agonie sau, flori de plastic care mi se par o atrocitate și estetică și din punct de vedere al unei energii care circulă în casă. Adică nu întâmplător am zis plante vii, pentru că până la urmă multe din lucrurile pe care le avem în jurul nostru, inclusiv eu în jurul meu, cărțile și hainele, oricât de frumoase sunt, ele nu sunt vii. Și avem nevoie și de lucruri vii în jurul nostru, pe lângă oameni. Adevărat. M-ai făcut curioasă când ai spus că hainele au și alte roluri în viața ta decât cele, nu știu cum să zic, funcționale. Și sunt curioasă, care ai spune tu că sunt rolurile astea? A zice că rolul cel mai evident și la care putem să învățăm să ne raportăm este rolul estetic, pentru că mie mi se pare, uite, fac așa o paranteză, una din chestiile pe care eu le fac și îmi place foarte mult că fac lucrul acesta este educație vestimentară, care înseamnă și educație estetică. Ceea ce mie mi se pare că nouă ne lipsește, adică noi trăim foarte mult într-o lume organizată, planificată, ordonată, care trebuie să fie curată și funcțională. Și foarte rar ne punem problema că există și partea aceasta de estetică care poate să vină cu culoare, poate să vină cu exotism, poate chiar cu haos, dar care ajută foarte mult la creativitate, iar dacă nu la creativitate, cel puțin la o expresie foarte autentică, o expresie personală și mai mult decât atât la găsirea unei libertăți personale. Și atunci, în momentul în care, uite, de exemplu, prin îmbrăcăminte începem să ne punem problema că vrem să ne îmbrăcăm frumos, de fapt ar trebui să ne punem problema și ce înseamnă frumos pentru noi. Știi? Și foarte rar știm sau avem curiozitatea de a descoperi ce înseamnă frumosul pentru fiecare dintre noi. E foarte ușor să ne uităm în exterior, să ne luăm niște repere care nu sunt ale noastre. E ceva mai dificil să începi să tatonezi sau să-ți explorezi propriile repere și să descoperi de fapt care sunt gusturile tale și ce înseamnă gustul sau, bine, hai să zicem chiar bunul gust. Adică dacă descoperi ce înseamnă bunul gust, deja ai trecut la un anumit nivel. Next level. Da, next level. Ai căpătat o viață în plus. Dar uite, mie mi se pare că în momentul în care îți alegi hainele nu doar pentru partea lor funcțională, știi, ceea ce te îmbracă ca să nu-ți fie frig, să nu-ți fie cald, să nu transpiri, să nu te împiedici în trena rochiei, să nu te doară picioarele din cauza pantofilor cu toc. Poți să descoperi în primul rând partea aceasta estetică și să te educi estetic, să-ți dai seama de efectul pe care îl are o culoare, să poți să faci legătura între un imprimeu și un tablou renascentist, să poți să faci legătura între o pereche de cercei și un porțelan chinezesc, știi? Și să le alegi cu mult mai multă intenție, nu doar pentru că sunt ale unui brand sau costă, au un preț pe care ți-l permiți. Iar un al treilea nivel al hainelor pe care eu îl consider la fel de important este
nivelul psihologic sau aspectul lor psihologic, pentru că inevitabil hainele ne reflectă starea de spirit sau ne pot modifica starea de spirit și felul în care noi ajungem să ne construim garderoba, și spun construim garderoba pentru că ea de fapt ajunge să fie un cumul de alegeri pe care le-am făcut de-a lungul timpului, știi? Adică noi avem în garderobă haine pe care le-am ales în ultimii 7, 8, 10 ani, care fiecare reprezintă o parte din cine eram acum un an, acum 5 ani, acum 8 ani, acum 12 ani. Iar uitându-ne în garderobă, noi putem să vedem acolo niște indicii despre noi, care mie personal îmi spun, de fapt, pot să-mi arate, de exemplu, dacă în perioada respectivă aveam o perioadă fericită sau din contră, poate eram într-o perioadă poate de izolare, de solitudine, poate de depresie, poate să-mi arate, poate chiar etape de interpretare a propriei feminități prin care am trecut. Adică putem să vedem extrem de multe fațete ale noastre sau mai multe identități și propria evoluție putem să o vedem în garderobă dacă ne uităm și la aspectul acesta psihologic al hainelor. Și dacă m-am gândit vreodată așa ca evoluție, sigur am conștientizat că am schimbat stilul sau gusturile, dar nu m-am gândit niciodată, știi, să uite, deschizi dulapul și te gândești când ai cumpărat lucrurile astea și ce se întâmpla cu tine, în ce etapă a vieții erai în momentul respectiv. Ai spus foarte multe lucruri interesante și aș vrea cumva să le despachetăm așa pe rând, pentru că ai încheiat cumva cu ideea asta de evoluție. Aș vrea să te întreb, de unde crezi tu că... Eu nu cred în rețete universal valabile, dar așa, de bun simț, de bun gust, da? De unde am putea să începem dacă vrem să ne înțelegem sau să ne descoperim personalitatea stilistică? What's a good place to start? Cred că depinde de cât de facil vrem să fie drumul. O variantă relativ facilă este să ai un ghid lângă tine, respectiv un consultant de stil, care poate să-ți fie alături într-un demers sau, hai să zicem, poți să iei explorarea aceasta stilistică drept un mini-proiect care nu o să țină o viață întreagă, dar o să dureze o perioadă, poate de câteva săptămâni. Consultantul de stil poate să te ajute să-ți identifici exact anumite trăsături de personalitate pe care le ai și pe care le ai deja în garderobă sau pe care ți-ai dori să începi să le exprimi prin alegerile vestimentare sau prin felul în care arăți. Deci asta este o variantă. Și spun asta pentru că, fără falsă modestie, oricât de bine se pricepe cineva să se îmbrace, ajutorul unui stilist sau unui consultant de stil este neprețuit în momentul în care vrei cu adevărat să lucrezi cu stilul tău, pentru că este, a zice, comparabil cu cel al unui terapeut. Și anume, mulți, vezi că s-ar putea să fac o paranteză, eu sunt obișnuită să fac paranteze destul de mari pentru că iar apoi le închid. Știi, foarte multă lume, din păcate, în continuare are senzația că psihoterapia nu ajută pentru că, stai puțin, deci eu sunt o persoană educată, sunt cultivată, sunt suficient de inteligentă, am atât de multe resurse, ce nevoie am eu de cineva care nu mă cunoaște și care sigur o să-mi dea o rețetă care la mine nu funcționează. Pentru mine, genul acesta de abordare, nu vreau să zic că este greșită, până la urmă fiecare alege drumul și perspectiva care funcționează cel mai bine, însă eu tratez lucrurile cu mai multă, nu vreau să spun precauție, nu știu care este cuvântul, dar mie mi se pare că unul dintre greșelile pe care le putem face foarte ușor, mai ales atunci când avem senzația că avem o inteligență peste medie și o educație peste medie, este autosuficiența. Și anume, autosuficiența însemnând nu mai am nevoie de perspectiva nimănui, eu știu cel mai bine. Asta se vede foarte bine în psihoterapie. La fel se poate întâmpla și cu stilul, știi? Să ai senzația, stai puțin, dar găsesc informații peste tot, vorba aceea, știu să mă duc să fac shopping. Oricum mă îmbrac în fiecare dimineață, ce nevoie am să vină să-mi spună cineva ceva nou. Partea interesantă este că, da, cineva care vine din exterior
te va vedea prin cu totul altă lentilă și va avea o experiență de lucru cu mii de oameni și cu sute de garderobe și cu sute de stiluri diferite și atunci vei avea nu doar o perspectivă de 360 de grade în jurul tău, dar vei avea cumva beneficiul și experienței tuturor celorlalte garderobe care pot să, cum să spun, informații care pot ajunge și în garderoba ta. În experiența mea, cele mai simpatice reacții, dar de altfel sunt și cele mai de așteptat, sunt, nu știu să spunem, uite, nu m-aș fi gândit niciodată că piesa A cu piesa B pot merge împreună și cât de bine arată împreună, deși le am de 4 ani în dulap, dar niciodată nu le-am purtat așa. Da? Și atunci, de fapt, în asta stă valoarea lucrului cu un consultant de stil. Și atunci drumul împreună cu un consultant de stil poate să fie o variantă. Altă variantă pentru persoanele care, de exemplu, au foarte multă curiozitate sau își doresc să facă demersul acesta independent, autonom, e un drum care poate să fie început din două capete, dar cred că acolo depinde foarte mult de finețea cunoștințelor persoanei respective. Și anume, ori poate să înceapă prin a face niște teste de personalitate, la finalul cărora să aibă un profil amănunțit, foarte detaliat al trăsăturilor de personalitate, cum este de exemplu, eu recomand de foarte multe ori MBTI-ul sau testul Ocean și atunci poți să corelezi niște lucruri de acolo, doar că finețea la care mă refer este bun, ok, deci tu ai acele cunoștințe sau mai începi să te vezi pe tine mai clar, dar poate nu ai cunoștințele, n-ai viziunea stilistică. De exemplu, ok, tu poți să te recunoști în faptul că ești o persoană extrovertită, dar nu știi cum se manifestă extroversiunea stilistic, dacă nu-ți spune cineva. E cumva rațional, tu înțelegi și poate chiar te regăsești în niște lucruri de acolo din raportul de la final de test, dar nu știi neapărat ce să faci cu informațiile respective. Da, exact. Adică să zicem că acolo să-ți iasă: sunt o persoană care îi place viața, sunt extrovertită, dar sunt și organizată și conservatoare. Ok, și ce înseamnă asta? Că nu pot să port pantofi roșii? Adică unde vezi, cum vezi lucrurile corelate. Și atunci, uite, inclusiv într-un demers de genul acesta, un consultant de stil te poate ajuta, pentru că, de exemplu, o să spun, ok, deci dacă ești extrovertit, din punct de vedere stilistic, asta înseamnă că te vei duce foarte mult, în mod natural, către culori mai puternice, către imprimeuri care se văd sunt mai mari, către accesorii care sunt mai spectaculoase. Poate te vei îmbrăca într-un stil mult mai, aș putea să zic, poate chiar ostentativ, comparativ cu cineva care, de exemplu, este introvertit și care se va duce natural sau poate așa își va explica de ce garderoba este doar în bej, gri, negru, alb, de ce nu poate să poarte un ruj roșu, de ce o rochie cu flori mari se pare că strigă în momentul și atrage atenție versus blending in, știi? Exact. Și atunci, deci vezi, există posibilitatea asta de a-ți începe o parte a explorării, care oricum mi se pare că este necesară, indiferent că vrei să te duci și către un demers stilistic, e necesară pentru că chiar e bine să ai niște repere ale tale care nu vin din exterior, ci vin din tine, da? Pentru că vezi, reperele pe care noi le avem uneori despre noi pot să ne creeze și niște credințe limitative, de genul, știi, un reper poate să fie: m-am căsătorit, deci acum am intrat într-un alt rol, ia să vedem ce știu eu din tradițiile care sunt în jurul meu despre cum este femeia căsătorită. Da? Și de o anumită vârstă. Da? Și atunci astea sunt repere exterioare, pentru că s-ar putea ca femeia respectivă, chiar căsătorită și de o anumită vârstă, ea interior să spună: da, eu încă mă simt mult mai tânără, poate mă simt chiar, știi, poate am un spirit adolescentin. Sau din contră, știi, să aibă 23 de ani să spună: dar mă simt atât de matură și serioasă încât eu nu pot să mă îmbrac ca femeile de vârsta mea, eu vreau să mă îmbrac ca o femeie de 52 de ani, poate. Foarte interesant. Încercăm să-mi dau seama de unde ești tu. Da, pentru că, uite, încă relativ recent aș fi spus despre mine că sunt mai degrabă genul de personalitate introvertă sau introvertită, dar îmi dau seama că
aveam cumva o latură, îți dai seama, mă duc să vorbesc la evenimente, țin cursuri de atâta mari de vreme. Acolo nu prea am cum să stau în banca mea, sunt acolo, prezentă, stăteam cu zilele în picioare, să aduc energie, să-i mobilizez pe oameni. Și da, e adevărat că după o conectare din asta intensă cu mulțimi, am nevoie să mă regăsesc, să mă reculeg și să stau în liniște. Dar mi se pare că în ultima vreme, fiind foarte atentă la mine, nu mai e o nevoie atât de pregnantă. Am senzația că sunt într-o etapă în care sunt eu mult mai asumată și nu mai simt nevoia să blend in, știi? Și mă gândeam că îmi plac culorile. Îmi plac culorile și nu mă deranjează că mă vezi dacă eu pun ceva fucsia pe mine și mă vezi. Pur și simplu mă duc natural spre anumite culori, nu întotdeauna, iarna sunt mai temperată, dar vara mă vezi probabil în ținute colorate, deși pe croiel m-aș duce mai degrabă pe lucruri clasice, dar mi se pare că compensez prin culoare, știi? Și nu mă deranjează, dar da, uite, nu m-am gândit la ideea asta că dacă tu iei niște instrumente din astea de analiză de personalitate și teste sunt o grămadă, da, ai putea să te întrebi cum se traduc lucrurile astea despre tine din punct de vedere stilistic. Foarte interesant. Da, și uite, pot să-ți mai spun încă un lucru pe care lucrurile astea pe mine m-au ajutat să-mi clarific niște situații. M-au ajutat, de exemplu, să clarific de ce anumite lucruri pe care poate ni le dorim stilistic, știi? Aș vrea să arăt ca Beyoncé, să mă îmbrac ca Beyoncé, sau aș vrea să mă îmbrac într-un stil, aș vrea să mă îmbrac mai colorat, să zicem, ca să simplific lucrurile. De ce nu se pot întâmpla? Pentru că, de fapt, tipul tău de personalitate nu poate să susțină genul acela decât cu un efort foarte mare. Iar cu cât efortul este mai mare, cu atât este mai mare deconectarea. Și la un moment dat, deconectarea asta, ok, eu nu o să zic că stilistic, evident că nu o să-ți provoace niciun fel de traume, dar tu nu te simți bine. Nu te simți bine, da, exact. Adică realmente o să te simți fals, știi? De la un punct încolo, adică o să simți că nu mai reziști, cum să spun, că nu te regăsești. Obositor, mi se pare foarte consumator de energie să stai mai ales pe perioade mai lungi îmbrăcat în ceva care nu e pe aceeași lungime de undă cu tine. Da. Adică, uite, eu pot să spun că inclusiv eu pe mine, eu sunt foarte atentă, mai ales în ultima vreme, cred că și eu acum intru într-o cu totul altă etapă, dar am început să fiu foarte, foarte atentă la această legătură între emoțional, psihic și lucrurile pe care le aleg, hainele pe care le aleg. Și pentru mine, cel puțin, este foarte clar. Deci în momentele în care eu am zile în care poate sunt, îndrăznesc să spun foarte asumat, chiar perioadă aproape de depresie, cu un nivel de energie foarte scăzut, cu poftă de viață perioade în care prefer să mă izolez. Eu nu pot să mă îmbrac în altceva decât negru, jeans, gri, nu-mi pun accesorii, mă îmbrac destul de similar de la o zi la alta. Și în momentul în care mi se schimbă foarte mult starea, îmi regăsesc toate culorile din garderobă, încep să port imprimeuri, mă interesez eu de mine. La fel cum, de exemplu, uite, chiar de curând mi s-a întâmplat, a trebuit să țin săptămâna trecută o prezentare, un workshop pentru 150 de persoane și mi-am dat seama, eram atât de emoționată, deși sunt obișnuită să țin la fel ca tine, miza era atât de mare și emoțiile erau atât de puternice în corp. Știi, chiar dacă știi mental, îmi spuneam, ești ok, deci tot de acasă vorbești, oamenii nu te văd de la talie, decât de la talie în sus. Adică știi, rațional eram foarte acasă. Da. În realitate, tot ce se întâmpla în corpul meu era în cu totul altă parte. Deci emoțiile erau atât de mari încât cred că am schimbat 4 ținute, pentru că îmi dădeam seama, în niciuna dintre ele nu reușeam să fiu și prezentabilă, să arăt și bine de la brâu în sus, să mă simt și bine în ea cromatic. Și am ales până la urmă, deci ca să înțelegi, deși mă îmbrăcasem, mi-am dat seama, și o să sune foarte, vreau să zic simpatic, nu vreau să zic caragios, dar pentru mine a fost caragios, mi-am pus tocuri.
Deși stăteam pe scaun, deși eram acasă, pentru că mi-am dat seama, aveam nevoie realmente ca corpul meu să fie susținut prin haine și prin încălțăminte, știi? Adică la modul să-mi simt conturul corpului, pentru că dacă eu stau în papuci sau într-o rochie foarte largă, da, ok, să zic, sigur că sunt prezentă, dar nu sunt la fel de prezentă ca atunci când sunt îmbrăcată într-un anume fel. Știi? Adică cumva am simțit nevoia să mă îmbrac ca și cum acea prezentare ar fi fost în realitate într-o sală cu 150 de oameni care trebuiau să mă vadă. Și atunci e foarte interesant, știi, să începi să conștientizezi legăturile astea care cu adevărat există între cum ne simțim și ce fel de haine alegem. În timp ce povesteai de experiența asta cu online-ul și cu tocurile, mi-am adus aminte că acum câteva episoade, prietena mea, Bianca, mi-a propus, când încheiam al 3-lea an de lucrat pe cont propriu, să facem un episod special de podcast în care ea să-mi pună întrebările și să-mi creeze cumva spațiu să-mi spun și eu povestea în setup-ul ăsta. Și înainte să intrăm live, bine, am înregistrat audio, adică noi chiar nu ne-am văzut. Acum cu tine, de exemplu, eu mă și văd pe ecran, deși rezultatul va fi doar audio. Deci nu ne vedeam, putea să stea din partea mea și în pijama, dar Bianca mea s-a îmbrăcat elegant și și-a pus și tocuri și mi-a trimis poză pe WhatsApp. Uite, live, așa m-am îmbrăcat eu pentru acest podcast aniversar cu tine și mi s-a părut foarte simpatică faza, dar da, știu ce zici. Am și eu momente în care sunt absolut ok să fiu în pantaloni de training, pentru că așa e viața pe Zoom, dar sus să fiu prezentabilă, așa. Dar sunt și zile și nu știu dacă depinde neapărat de ce am de facilitat, de curs sau de... Cred că e pur și simplu o chestie de stare. Când simt nevoia să-mi pun blugii și mi s-a părut foarte interesant ce ziceai cu să-mi simt... cum ai și zis? Să-ți conturezi sau să-ți fie susținut corpul. Exact. Și da, când ai blugii pe tine, nu sunt așa relaxați ca o pereche de pantaloni de training. Da. Și mi s-a părut foarte interesant că, da, într-adevăr, uneori simt și eu nevoia asta de a fi cumva susținută de haine. Uite, mi se pare interesant că povesteai de cum hainele și accesoriile noastre ne pot susține, ne pot oferi această susținere. Cum vezi tu relația dintre om și hainele și accesoriile sale? Bună întrebare. Stai să mă gândesc cum văd această relație. Uite, o să-ți spun ce mi-a apărut acum. Aș spune că pentru unele persoane este o relație de monogamie în serie, iar pentru alte persoane va fi o relație de poligamie. În sensul că vor fi persoane, uite, este cazul meu, la mine monogamia se exprimă în cercei. Eu am o colecție destul de mare de cercei, am cochetat sau flirtat de-a lungul anilor și cu alte variante, dar cerceii pentru mine au devenit foarte importanți din nenumărate motive. Și atunci am o relație de monogamie cu cercei mari, spectaculoși, de preferat unicat. Și sunt persoane pentru care relația este de poligamie, dar și mai puțin serioasă, în sensul că preferințele nu sunt atât de clare și atunci vor începe să aibă și câțiva cercei și câteva coliere, poate și inele, și brățări, și ceasuri și... Din punctul meu de vedere, amândouă sunt binevenite atâta timp cât îți este foarte clar de ce preferi ceva și cum folosești accesoriile respective. Pentru că dacă le folosești doar ca să bifezi ceva minim, uite cum sunt foarte multe femei a căror unic accesoriu sau unice accesorii sunt verigheta, o verighetă simplă și o pereche mică de cercei, știi, pe lobul urechii și apoi un colier mic. Eu pe acestea nici măcar nu le consider accesorii, pentru că de foarte multe ori femeile respective vor spune: oricum nu le scot niciodată, nu le schimb, mă simt dezbrăcată dacă nu am aceste accesorii, dar ele nu-și pun problema dacă lor le plac cu adevărat aceste bijuterii, dacă exprimă ceva despre ele și cel mai important, dacă aceste accesorii, al căror rol de fapt este de a ornamenta și completa o ținută,
dacă ele cu adevărat ornamentează sau completează o ținută. Pentru că dacă sunt foarte mici, dacă sunt în permanență aceleași, ele sunt egale cu zero. Știi? Adică ajung ca sutienul bej nude de care avem toate nevoie. Nu se văd. Știi? E un passepartout. Nici nu te ajută, nici nu te incomodează. Accesoriile ar trebui să fie, de asta sunt accesorii și ornamente, că vin ca un bonus. Adică nu vrei să fie bonusul mai mic decât zero. Da, e interesant. La fel, uite, în timp ce vorbeai, mi-am adus aminte când eu foarte mult timp am purtat cercei mici, perlă, știi, să fie acolo discreți. Și când blogul a făcut 5 ani, am făcut o petrecere și Irina Gligor de la Nuca mi-a făcut o rochie și când mi-a trimis rochia la pachet, mi-a trimis niște cercei. Era cerc incomplet, Oh, ce frumos! cu niște mărgele care pe partea asta exterioară a cercului, nu știu cum să zic, pe unde e bombat așa, în afară, așa, erau mari și spre capete erau mai mici. Foarte interesanți. Așa în cutie am zis, Doamne, sunt superbi. După care a venit imediat gândul, Doamne, eu n-aș putea să port așa ceva. Și după aia am zis, măi, sunt acasă, adică nu mă vede nimeni în afară de ai mei and they couldn't really care less, știi, nu aveam nicio miză. Și mi-am pus și eram, wow, da, înțeleg. Și chiar am vorbit cu ea zilele trecute și i-am mulțumit pentru că mi-am dat seama, în decembrie am făcut un curs de personal branding cu Anca Baniță. Chiar dacă mi-e un subiect familiar, din când în când îmi place să mai intru în contexte din astea de învățare. Nu-mi place să cred că le știu pe toate. Și am ajuns la un moment dat, apropo de brand personal și cum te îmbraci și ce accesorii porți, și ne-a întrebat dacă ar fi un articol vestimentar care să ne reprezinte și am zis clar, blugi, gata, nici n-am stat pe gânduri. Și după aia am întrebat de cercei, de accesorii și la fel, mintea mi s-a dus direct la cercei care tu acum mă vezi, sunt mari, mai da, mari. Nu sunt, da. Și de la întâmplarea asta cu Irina și cu cerceii cei negri, vânez cerceii care să fie mari, mai ales că îmi spunea cineva, păi da, dacă tu umbli și cu părul desfăcut și așa, îți mai pui și o perluță acolo, nu se vede nimic. Exact. Și uite că a fost un experiment cumva care a ajuns să fie ceva definitoriu pentru mine. Sigur că dacă stau în casă nu o să port dita mai cercei. De ce nu? Na, nu știu, că în pantaloni de training și la cratiță parcă nu. În schimb, dacă ies din casă, și acum mă încurcă la mască, e adevărat că mă încurcă rău cu masca. Dar uite, în orice context, înregistrări sau așa, când mă aranjez, nu lipsesc. Și n-aș fi încercat. Dacă n-ar fi fost cineva care să-mi dea acest push, uite-mă și încearcă-i, aș fi zis, nu-i pentru mine. Da, uite, pentru mine spun sincer că este fascinant să-mi dau seama cât de multor femei le este teamă să fie văzute, să se lase văzute. Pentru că de fapt asta, știi, pentru mine asta este, la asta se rezumă în momentul în care ne spunem eu n-aș putea să port asta. În puține cazuri spunem nu aș putea să port asta pentru că știu că nu mi se potrivește. De cele mai multe ori spunem mi-e teamă că, nu știu, e prea mare pentru mine, e prea colorat pentru mine, e prea sexy pentru mine, e prea elegant, e prea scump. Care toate, de fapt, sunt modalități de a spune prefer să rămân mică. Lasă-mă acolo în cochilia mea, nu vreau să mă vezi prea mult, dar nu vreau să mă las văzută. Da. Cât de mult simți tu că își bagă codița toate convingerile astea limitative, care până la urmă în spate ascund niște frici, cum ar fi, oh my God, o să mă vadă, nu o să mă mai ascund. Dacă îmi pun chestia asta, o să fiu foarte evidentă și eu nu vreau să atrag atenție. Și cum le auzi? Ce spun oamenii când... Cum îi prinzi? Cum se prezintă în realitate? Într-o conversație despre styling, cum sau în ce moment apar convingerile astea limitative? Păi, ca să-ți răspund întâi la prima întrebare, sunt extraordinar de mult prezente. Eu nu cred că am întâlnit vreo persoană în viața căreia să nu existe convingeri limitative care să se reflecte
și în exterior. Adică cred că de obicei, de regulă, ne gândim că aceste credințe limitative ne apar poate mai mult în viața personală, când ne spunem succesul nu e pentru mine sau eu nu merit să fiu promovată sau lucruri care de obicei au legătură cu viața noastră personală sau poate cu succesul academic pe care îl avem. Știi, acolo mi se pare că suntem obișnuite să recunoaștem aceste credințe limitative în realitate. Am zis, eu nu cred că am întâlnit persoană la care să nu se manifeste credințele limitative. Foarte des se pot activa de la, lucruri simple de tipul să le recomand la un moment dat. Uite, merg acum puțin pe firul amintirilor. Înainte să încep să lucrez cu cineva, eu stau de vorbă cu persoana respectivă și facem împreună un fel de mini-interviu, discuție, ca să pot avea un fel de fișă a acestei persoane, știi? Nu doar măsurători, ci și să am chiar un profil al preferințelor. Și de foarte multe ori credințele limitative vor apărea în momentul în care le vorbesc cu ele despre care este pragul psihologic al costului sau al prețului pe care sunt dispuse să-l dea pentru o anumită haină. Sau credință limitativă poate să apară în momentul în care discut cu ele despre dimensiunea garderobei și încep să-mi vorbească despre faptul că ele știu că întotdeauna e mai bine să cumperi haine bune, calitativ, dar nu se pot opri din a cumpăra haine mai proaste, dar multe. Știi, pentru că este acest scarcity mindset, care este tot o credință limitativă, pentru că nu e ca și cum de mâine nu vor mai exista haine în univers și trebuie astăzi să le am pe toate. Da. Sau pot să apară, uite, cum ca în exemplu pe care îl dădusem mai devreme, în care spun, uite, tu de fapt ai putea să porți și te avantajează un tip de culori ceva mai puternice, un tip de accesorii puțin mai mari. Ai putea, de exemplu, să porți și niște haine mai moderne și atunci reacția imediată, credința limitativă este da, nu, dar eu nu port. Dar, știi că, adică la vârsta mea, nu, deci eu la vârsta mea nu pot să mai port. Sunt căsătorită și sunt și mamă, nu pot să port un astfel de decolteu sau sunt foarte multe credințe limitative care pot să fie legate de corp. La numărul meu de kilograme eu nu pot să port fără mâneci, nu pot să port doar bretele. La dimensiunea bustului meu, dar nu-mi imaginez cum adică să nu port sutien. Din nou, am depășit 40 de ani, cum adică să port o fustă cu flori. Și sigur că există și varianta cealaltă, în care în momentul în care încep să se raporteze foarte mult la vârstă sau la corp, încep să-și interzică, știi, conștient. Nu, știu că asta nu este pentru mine, eu nu vreau să mă îmbrac ca fata mea. Ok, nu spune nimeni să te îmbraci ca fata ta, adică nu o să o copiezi, dar asta nu înseamnă că nu poți să ai un element mai actual în ținută. Așa că, da, din păcate pot să-ți spun că pentru mine, este extraordinar să văd cât de mult femeile și bărbații, dar bărbații mai puțin, pentru că bărbații, sincer, sunt mai pragmatici și reușesc ei să treacă mai ușor peste aceste praguri, dar femeile realmente își creează o închisoare a fricii când vine vorba de exprimarea personală prin îmbrăcăminte. Adică, din ce am observat eu, cel mai convenabil este să spui unei femei: astea sunt regulile, dacă le urmezi o să fii safe, nu o să ți se întâmple niciodată nimic rău, nu o să te critique nimeni, nu o să faci nicio gafă vestimentară. Însă, în realitate, în momentul în care spui unei femei, știi, de fapt, ok, eu o să-ți fac niște recomandări pe care poți să le urmezi sau poți să nu le urmezi. Pentru că, de fapt, tu trebuie să ajungi să ai libertate de expresie. A paralizat complet. Eu să fac ceva? Eu să îndrăznesc să fac chestia asta? Adică de genul, aș putea oare, uite cum mi-a spus cineva în acea prezentare pentru cele 150 de femei, vrei să-mi spui că eu cu adevărat pot să port roz și portocaliu împreună într-o ținută și să nu-mi pese de ce o să spună lumea? Da, sigur că poți. Și a fost așa un moment de tăcere și mi-a zis, wow, how empowering. Și ai zice că sunt două culori purtate împreună, adică nu ți-am zis nici să ieși dezbrăcată pe stradă, nu ți-am zis nici
o lună de zile nu te hrăni decât cu prana, nu ți-am zis nici donează-ți toți banii și Da. știi? Sunt niște lucruri atât de mici pe care din frică, și de fapt te vezi, frica noastră vine din frica pe care o avem față de reacțiile celorlalți, ceea ce este mind-blowing. Da, de multe ori e teama de respingere, teama că o să Respingere, de dezamăgești, critică. Da. Și vezi, uite, într-un fel, iarăși ne întoarcem la a te lăsa să fii văzută așa cum ești, pentru că te poți lăsa să fii văzută doar atunci când trăiești fără frică. Știi, când nu mai ai nimic de dovedit celorlalți. Sau, mă rog, iei frica și o canalizezi spre ceva unde chiar merită să te protejeze. Nu, exact. Apropo de combin roz cu portocaliu, will I survive? O să fiu ok? Ce simpatic. Exact. Da, simpatic, dar nu neapărat, să știi. Știi? Adică eu chiar uneori mă gândesc, cum să spun, privesc cu foarte mult drag și cu foarte multă empatie, pentru că știi, reacții de genul ăsta mie mi-arată că femeia respectivă, indiferent de vârsta pe care o are acolo, știi, un grăunte de, știi, copilul ăla interior. Acolo vrea să fie încă foarte protejat și n-ai de unde să știi prin ce fel de copilărie, adolescență a trecut, ce fel de, știi, uneori este suficient și cred că putem să ne recunoaștem foarte multe în câte o replică pe care poate cineva a aruncat-o către noi cu foarte multă lejeritate, iar poate pe noi ne-a găsit într-un moment de vulnerabilitate extremă. Și atunci, știi, acele cuvinte s-au dus și s-au însămânțat undeva foarte profund, de tipul, probabil că toate ochelaristele se vor regăsi în aragaz cu 4 ochi și ce înseamnă bullying-ul ăsta pentru o fată care este, știi, exact în momentul în care începe să se dezvolte. Sau știu de la prietene ale mele de teroarea pe care o simțeau în adolescență în momentul în care au început să le crească sânii și îmi spuneau că realmente își modificau felul în care mergeau cu ghiozdanul pe umăr și ceea ce purtau pentru ca să nu li se vadă pieptul care începea să se dezvolte. Sau câte o, nu știu, mamă binevoitoare, mătușă mult prea atentă, nu că toată lumea îți vrea binele și îți spune chestia aia e prea sexy pentru tine. Tu cu gleznele alea groase vrei să ieși așa îmbrăcată pe stradă? Da? Sau vezi că jeans ăia sunt prea mulați pe tine. Unde crezi că merge așa? Da, și se lipesc pur și simplu de noi, ca uneori îmi vine să le zic că, știi, ca o a doua piele, că nu te mai întrebi. Eu când zic că mă uit în oglindă și zic că am gleznele groase, e adevărat? Adică, really? Exact. Și uite, îți mai spun încă un lucru, să știi că foarte mult din ceea ce ne înconjoară, eu am constatat la un moment dat că, nu știu dacă intenționat, dar cumva ajunge să poate să fie apăsător și să fie de fapt reperul greșit care pare de fapt corect. Și uite, o să-ți dau un exemplu. Am fost la un moment dat la un atelier care face încălțăminte pe comandă. Voiam să-mi comand o pereche de pantofi și tot încercam eu acolo diferite variante de pantofi până când am găsit unii care îmi plăceau foarte mult. I-am încălțat, am întrebat dacă mi poate face pe mărimea mea. Eu nici nu sunt super fixată pe așa zise defecte ale corpului meu fizic. Și adică eu sunt foarte conștientă de cum arăt și chiar mi le accept. Pentru că sunt și femei care chiar sunt obsedate de câte o chestie măruntă pe care o văd numai ele. Iar eu până în momentul acela îmi puneam problema, da, ok, deci știu că am poate o mărime puțin peste medie, respectiv 38,5, 39, dar în rest eu chiar nu am avut niciodată probleme cu am găsit încălțăminte de orice fel pe care o am. Adică n-am, 44 la picior și la fel știind că n-am avut niciodată probleme cu pantofii, mi-am pus întotdeauna, adică am știut întotdeauna piciorul meu este normal. În atelierul respectiv mi s-a spus, nu știm sigur dacă putem să-ți facem pantofii aceștia pentru că este pentru un picior mult mai îngust, iar piciorul tău este lat. Și am zis, piciorul meu nu este lat, piciorul meu este normal. Calapodul este îngust, asta una la mână. Doi la mână, am întrebat, ok, dar cam câte dintre clientele care vin aici au
picioarele mai înguste, laba piciorului mai îngustă, față de cele care au laba piciorului mai lată sau pe care o considerați lată. Și mi-am zis că proporția este de 30-70. Deci 30% au piciorul mai îngust, 70% au piciorul lat. Ok, păi și atunci care e de fapt reperul corect? Dacă 70%, adică n-ai zice că mai curând 70% reprezintă media, îngust este în afara mediei, pe când dacă mie îmi spui ai piciorul puțin cam lat, pe mine deja m-ai pus într-o zonă, cum să spun, de alertă. Deci e ceva neregulă cu piciorul meu. E clar un picior greșit. Când de fapt piciorul este cât se poate de normal. E clar un picior greșit. E clar un picior greșit, nu? Adică ar fi trebuit să am altfel de picioare ca să fiu normală. Da? Și să știi că îmi dau seama că sunt foarte multe astfel de repere ascunse la care noi ne raportăm și ne raportăm greșit. Pentru că tu în momentul în care ajungi să crezi că dacă ai mai mult de mărimea 42, să zicem, și mai vine și cineva și îți spune ești obeză, ai nevoie de foarte multă încredere și putere interioară ca să de fapt să-ți spui nu este absolut nimic în neregulă cu mine. Știi? Sunt foarte, foarte în regulă așa cum sunt. Pentru că de fapt reperul corect sunt eu. Reperul corect nu o să fie nicio măsură la haină care este arbitrară, nu o să fie niciun calapod de încălțăminte, nu o să fie niciun, orice standard până la urmă. Orice standard care este exterior, da. Da. Chiar vreau să te întreb, cum facem? Care e reperul? Da, mi-ai răspuns. Reperul ești tu. Noi suntem reperul. Da. Doamne, deci m-aș duce în atâtea direcții cu conversația asta, te-aș mai întreba atâtea lucruri. Am reținut așa, noi suntem reperul. Că chiar și atunci când lucrăm intens cu noi înșine la a deveni mai buni, la a ne înțelege, la a ne descoperi, la whatever, eu cred că toată viața o să mai descoperim câte ceva despre noi și în materie de convingeri sau credințe limitative. Dar uite, cu atât mai important mi se pare, exact ca în coaching sau ca în terapie, cum spuneai și tu, să ai alături de tine. Da? Ești într-un proces din ăsta de transformare, îți dai seama că, nu știu, vrei să faci un inventar, vrei să te prezinți altfel, vrei să-ți schimbi relația pe care o ai cu hainele și cu accesoriile tale, vrei să le faci ca, nu știu, să te reprezinte, să te susțină. Și cu atât mai important mi se pare să ai alături de tine o persoană care are filtre cu totul diferite față de tine, te vede printr-o cu totul altă lentilă decât te vezi tu, cu toate convingerile astea care rulează în mintea ta, și e ca un fel de oglindă limpede, poate pentru prima oară ever cineva îți arată altceva decât ce crezi tu că vezi în oglindă. Știi, mi se pare că uneori când te uiți în oglindă, auzi toate mătușile, toate bunicile și nu știu, corul tot grec, ce ai auzit tu. Corul din tragedia greacă, le auzi acolo, da, așa este. Și atunci, cu atât mai important mi se pare să existe cineva care să te îndrume un pic și o să-ți dea niște sfaturi, o să-ți explice niște lucruri și despre, nu știu, pielea ta și despre forma corpului tău și ce te-ar avantaja. At the end of the day, tot tu ajungi să decizi dacă și cu ce te simți confortabil sau confortabilă să schimbi sau să implementezi. Da, uite, ce aș mai adăuga este că în momentul în care începi să lucrezi cu un stilist, începi să ai și niște instrumente. Exact. Nu doar lucrurile astea care țin într-adevăr de siluetă, de conformație, de fizionomie, pigmentație. Și când spun instrumente, să știi că nu mă refer numai la instrumente stilistice, cum ar fi o paletă de culori. Pentru mine, de exemplu, instrument poate să fie și un set de întrebări, poate ceva mai incomode, pe care ți le voi pune, sau niște întrebări care sunt pur și simplu mai insistente. Și o întrebare foarte simplă e de ce? De ce te îmbraci așa? De ce ai ales haina asta? De ce îți place? Știi, și cu cât mergi cu de ce-ul ăla mai profund, cu atât ajungi la cu totul alt gen de rezultat, care pentru mine, de exemplu, un rezultat foarte fain și, de dorit este ca persoanele cu care lucrez să iasă de pe pilot automat. Știi? Nu doar mă îmbrac cu prima chestie pe care îmi cade, sau ce drăguță e chestia asta aici în magazin, mă duc repede să o cumpăr. Ok, de ce o cumperi?
De ce o cumperi? Păi pentru că e drăguță. Ok, de ce ți se pare drăguță? Păi pentru că are flori. Ok, și din ce alt motiv ți se mai pare drăguță? Păi știi că poate, uite, copilul meu interior se joacă cu floricelele respective. Adică chiar trebuie să mergi puțin să vezi de ce te îmbraci într-un anumit fel, de ce reacționezi într-un anumit fel la o haină. S-ar putea ca tu, fiind atât, nu tu Cristina, ci tu femeia respectivă, fiind de atât de multă vreme pe pilot automat, nu mai știi cum să te deconectezi de la tiparul acela până nu vine cineva, știi, și te deconectează. Exact. Ce vreau eu să te întreb e care e întrebarea care îi pune în dificultatea cea mai mare pe oameni, dacă există întrebarea asta. Da, cred că există o anumită întrebare care le pune pe femei în dificultate, nu știu dacă și pe bărbați, dar întrebarea la care pot să spun că reacționează cel mai... N-aș vrea să folosesc cuvântul violent, dar nu-mi dau seama care este cuvântul, dar reacția este destul de vehementă sau furibundă. Întrebarea este, crezi că ai putea să nu-ți cumperi haină o lună de zile? Serios? Da. Deci mă așteptam să îmi dai o întrebare din aia, psiho, ceva așa. Nu, pentru că spun sincer, deci în momentul în care le spun, uite, deci în momentul în care începem să lucrăm, sau de exemplu dacă încep să fie într-un programul meu online, una din invitații, că evident eu nu am cum să le forțez, adică normal. Nu intră într-un program de tortură voluntar. Dar știi, le spun, deci invitația mea e, deci cum să spun, ca să fructifici nu doar munca cu mine, întreaga garderobă, tot ce ai investit în dulap până acum, crezi că poți să nu faci cumpărături de haine o lună de zile? Și de obicei reacția e, oh my god, o lună de zile? Nu cred că pot. Cum o lună de zile? Știi, și eu sunt, ok, fete, nu ți-am spus să nu respiri o lună de zile. Adică, nu știu, crezi că ai 30 de haine în dulap? Da, bineînțeles că am 30 de haine. Păi și ce crezi? Reușim să ne îmbrăcăm în alea 30 de haine timp de o lună de zile fără să cumperi ceva nou? Așa că, da. Asta spun. Ai pățit asta și în perioada asta de pandemie? Când oamenii stau acasă? Da, să știi că felul în care au făcut, de fapt s-a schimbat felul în care au început să facă shopping, în sensul că da, evident că fac shopping mult mai mult online, dar tiparele de făcut shopping nu s-au schimbat atât de mult și nici, poate cu excepția primei perioade atunci la început, au fost ceva mai precaute, dar altfel pot să spun că în continuare femeile își cumpără la fel de multe haine, ba chiar aș zice că poate își cumpără mai mult decât înainte și mai multă încălțăminte. Bugetele sunt la fel de diverse. Unde am mai văzut poate oarecare diversitate a fost în faptul că poate au cumpărat și alte categorii vestimentare decât făceau înainte. În sensul că da, au început să cumpere ceva mai multe haine pentru casă, poate ceva mai multe haine legere, evident că mult mai puține haine pentru ocazii speciale, dar au compensat în alte direcții. Deci dacă nu și-au cumpărat atât de multe haine, au continuat, de exemplu, să cheltuie foarte mult cosmetice, extrem de mult, lumânări parfumate, buchete de flori, deci mici elemente care aș zice că nu mai țin de vestimentație, dar pot să țină de celelalte simțuri și atunci cumva tot de sprijinirea stilului personal, dar prin alte simțuri, adică simțul olfactiv, poate simțul tactil. Dar de cheltuit, să știi că se cheltuie în medie cam la fel ca înainte. Diferențele nu sunt atât de mari cum te-ai aștepta. Așa, în încheiere, pentru că mi se pare că ești așa un izvor de, nici nu știu cum să-i spun, înțelepciune stilistică și îmi place mult cum îmbini și partea asta de estetic și hai să ne uităm un pic mai deep, hai să nu fie doar despre haina în sine, hai să vedem de ce o cumperi, ce-ți place la ea. Și mi-a plăcut mult ce ziceai, că e important să ieșim de pe pilot automat. Dacă cumperi sau nu cumperi o chestie, întreabă-te măcar așa, pentru tine, ca și cultură generală, dacă poți spune așa. De ce asta îți place, de ce asta nu-ți place, nu știu, e despre culoare, e despre textură, e despre cum stă pe tine, nu știu. Pur și simplu să explorezi, pentru că eu am învățat foarte multe și e valabil în orice domeniu, am învățat foarte multe testând,
experimentând. Absolut. Și uite, pot să-ți mai spun încă un lucru de care mi-am dat seama. Noi nu... Și asta pentru că trăim într-o societate și o cultură care, din păcate, asta face sau asta încurajează. Noi nu știm să gândim independent. Adică, nu vreau să spun că nu suntem inteligenți. Suntem inteligenți, dar nu știm să gândim independent. Iar gândirea independentă vine poate chiar cu această doză de critical thinking. De ce fac un anumit lucru? Pentru că vorba aceea, nu sunt chiar o oaie care paște împreună cu toate celelalte oi pe pășunea verde și doar pășunea asta o cunosc. Nu, sunt o ființă Și care... oricum ce altceva să faci, adică... Da, exact, mai behăi din când în când. Adică suntem niște ființe evoluate, suntem niște ființe multifacetate și complexe și mi se pare că avem chiar... uite, o chestie pe care am luat-o dintr-un film care mi-a plăcut foarte mult, pe care l-am văzut, cred că acum vreo 7 sau 8 ani, se numea Hector and the Pursuit of Happiness. Avem obligația față de noi să ne punem niște întrebări, să evoluăm continuu, adică da, să nu fim oile alea, adică să mă întreb aceste de-ceuri și de-ceurile alea, sau mai bine zis, răspunsul la de-ceurile alea ideal ar fi să nu fie pentru că am văzut-o purtată pe Instagram, ci pentru că mă reprezintă, pentru că se potrivește cu gustul meu, pentru că este culoarea care mă face să mă simt plină de viață, pentru că asta este reprezentarea feminității pentru mine, pentru că îmi lasă corpul să se miște frumos și liber. Astea ar fi niște răspunsuri de dorit, nu pentru, adică răspunsul nu ar trebui să fie pentru că e la reduceri. Sau de ce nu? Da, sau lasă că e prea complicat acum. Da, n-am acum timp, mă grăbesc. Am alte priorități, nu o să răspund eu acum la întrebările astea și oricum cine e vocea asta din capul meu. Și oricum merge și așa, deci despre ce vorbim aici? Înțeleg. Care ar fi 3, am ajuns să le spun sfaturi evergreen, dar nu știu, niște recomandări clasice, de bun simț, de bun gust, că așa am început conversația cu bunul gust, pe care ai vrea să le lași celor care ne ascultă. Dacă te gândești la toată experiența ta ca profesionist, experiența ta personală, care crezi tu că sunt 3 adevăruri din astea care nu se demodează prea curând când vine vorba de stil? 3 adevăruri care nu se demodează. Cred că un adevăr este că poți să ajungi la adevărul tău stilistic doar experimentând. Apropo de ce spuneai și tu mai devreme. Adică atâta vreme cât tu rămâi toată viața într-un tipar stilistic și în acea autosuficiență, nu știi ce surprize poți să ai legate de tine ca persoană. Al doilea lucru, uite, un adevăr evergreen sau un sfat evergreen este că este extrem de important să te cunoști, știi? Mai ales ca femeie și nu doar ca trăsături de personalitate, pentru că noi, da, așa am început discuția, dar să te cunoști ca femeie, respectiv să înțelegi ce înseamnă pentru tine feminitatea și care este imaginea sau identitatea ta ca femeie, pentru că lucrurile astea pe tine te vor urmări toată viața. Respectiv, dacă pentru tine a fi femeie sau a fi feminină are legătură doar cu corpul fizic și doar cu o frumusețe care este trecătoare, e posibil să ai parte de niște traume sau niște șocuri la un moment dat, care au legătură tot cu acea deconectare de realitate, pentru că te lupți cu inevitabilul. Și atunci, cu cât mai devreme în evoluția ta ca femeie te înțelegi pe tine ca femeie, cred că cu atât mai ușor treci prin viață cu mai multă seninătate, grație și frumusețe adevărată. Iar o altă chestie, un alt adevăr, aș zice că cred că less is more întotdeauna. Nu în sensul că ar fi greșit să fie more is more, dar cred că less is more îți simplifică traiul în general, îți simplifică alegerile. Uite, las așa pe final un detaliu care mie mi s-a părut absolut stupefiant.
Am citit la un moment dat rezultatele unui studiu făcut, cred că la Oxford sau habar n-am, probabil cercetătorii britanici, suedezi. Așa. Când nu știi, zi de cercetători britanici. Deci cercetătorii britanici au descoperit, ei au făcut niște studii și au ajuns la o cifră care reprezintă numărul de decizii pe care îl luăm într-o zi obișnuită. 35.000. Una dintre aceste decizii, sau mai bine zis câteva dintre aceste 35 de decizii se referă la haine, respectiv cu ce mă îmbrac azi. Asta se potrivește cu cealaltă, mă mai și încalț, mai îmi pun și niște accesorii. Da? Și atunci, dacă măcar la partea asta ajungi să crezi că less is truly more, îți eliberezi un consum de energie pe care poți să-l folosești pentru ceva mai important, pentru că până la urmă fiecare decizie în sine vine cu un consum de energie mentală. Da, bine, acum în timp ce vorbeai mă gândeam la Steve Jobs. Nu trebuie musai să mergem până la atât ales, dar mi se pare că el a înțeles ideea asta, că cu cât mai puține decizii sau de fapt cu cât mai puțină energie trebuie să investească în a se hotărî în fiecare zi, poate de mai multe ori, cu ce să se îmbrace și așa mai departe. Asta poate să fie folosită energia în cu totul alte scopuri. Sigur că e cumva un exemplu extrem, dar mi se pare că ilustrează exact... Nu e un exemplu extrem, să știi, pentru că nu e singurul care face asta. Adică Steve Jobs este cel mai cunoscut, mai este și Zuckerberg cu faimosul lui hanorac gri, dar să știi că, uite, deci ca să înțelegi cât de departe merg lucrurile. Obama în prima lui... cum se numește? Nu e candidatură. Da, acum îmi scapă și mie. La prima lui președinție a făcut la un moment dat o conferință de presă ca să anunțe două lucruri. Pentru că la ei în primele 90 de zile președinții, deci există chiar consultanți de stil și jurnaliști de fashion care urmăresc de câte ori au purtat cravate în acele 90 de zile și în ce culori. Iar pe baza topului, de genul, dacă nu știu să zicem, în 50% din cazuri a purtat cravate albastre, bleu sau violet, după care în 35% au purtat cravate portocalii și roșii, iar în cât a mai rămas la 100 au purtat verde și alte culori. Pentru ei este un indiciu care nu se știe dacă este real sau nu, dar ei totuși urmăresc treaba asta, pentru cât de receptiv va fi respectivul președinte la congresmenii și senatorii din partidele opuse. Mandat îi zice. Mi-am adus aminte. Da, deci dacă, de exemplu, poartă mai multe cravate albastre decât roșii, înseamnă că el, indiferent din partidul din care face parte, va fi mai deschis către senatorii și congresmenii democrați, la fel ca el. Dacă sunt mai mult roșii, bine, și e interesant pentru că, într-adevăr, de exemplu, dacă există o corelație, presupun. Există o oarecare corelație. Iar el, deci la un moment dat, cred că se apropia finalul acelor 90 de zile din primul lui mandat. A făcut o conferință de presă în care a spus, pe de o parte, că să lase deoparte prostiile astea cu număratul cravatelor, pentru că el oricum are numai cravate albastre, deci la el nu o să se vadă chestia asta. Iar a doua treabă a spus că el a luat o decizie executivă ca absolut toate costumele din garderoba lui să fie doar bleu marin și gri și toate cămășile să fie albe sau bleu. Absolut orice a fost în altă culoare a fost scos din garderobă și a făcut anunțul acesta în această conferință de presă pentru că a spus: eu am fost pus în această funcție pentru a lua niște decizii foarte importante. Eu nu pierd timpul luând decizii stilistice. Și din momentul respectiv nu s-a mai îmbrăcat altfel. Până la urmă reduci din lista aia lungă de to-do-uri, știi? Adică, cum să spun, sigur că pentru noi e ceva mai dificil, mai ales ca femei. Știi? Adică dacă te gândești la o femeie, mi-e greu să vin cu un exemplu de femeie care se îmbracă în permanență la fel. Asta și pentru că noi suntem mai influențate de starea noastră de spirit. Dar gândește-te cât de simplă ne-ar fi viața totuși dacă, știi, de acum încolo ne-am îmbrăcat în fiecare dimineață pentru tot restul vieții noastre într-o cămașă albă, o pereche de jeans și doar să ne schimbăm cerceii. Dar cât de simplă ne-ar fi viața?
Și mi-a trecut așa, uite, a fost foarte interesant că mi-a trecut prin fața ochilor cumva întrebarea, dar ce o să zică ceilalți dacă eu mă îmbrac în fiecare zi la fel? Da, dar știi că este treaba lor ce o să Da, zic. știu. Da, uite, așa, foarte upfront, asta mi-a trecut prin minte. Prima a fost bliss. Doamne, cât ar fi de simplu și următoarea, știi cum, așa, pac! Dar oare, bine, acum dacă am face toate la fel, n-ar mai fi o problemă, dar... Da, dar uite, să știi că, din nou, la lucrurile astea cred că avem și o problemă de gender bias, pentru că cred că acum vreo 1 an sau 2 a fost chiar un experiment la ceva televiziune australiană. Prezentatorii unei emisiuni de dimineață care are ceva audiență maximă, nu știu câte milioane, și-au propus, bine, fără să facă publică treaba asta, au făcut-o public după ceva vreme, au spus în felul următor. Sunt un el și o ea. Și și-au propus ca timp de o lună de zile să se îmbrace în fiecare dimineață la fel. Bine, evident, nu cu aceleași haine o lună de zile, dar adică aveau multiplu ale acelorași haine, respectiv el în ceva costum tot așa bleu marin și cu o cămașă albă, iar ea cu ceva rochie, habar n-am, nu mai țin minte ce culoare. Nimeni nu a observat și nu a comentat că el s-a îmbrăcat în luna aceea la fel. La ea, deja după 3 sau 4 zile, comentariile erau furibunde pe pagina de Facebook. Ești săracă? Ce-i cu tine? Ești homeless? Unde te îmbraci 3 zile la fel? N-ai și tu ăștia de la studio ăsta? Nu angajează și un stilist? Chiar nu te mai duci pe acasă? Nu mai dormi pe acasă? Wow. Cum să te îmbraci 3 zile la fel? Da, îți dai seama. Absolut îngrozitor ca presiune socială. Wow, da. Bun, și într-o notă așa, hai să închidem totuși într-o notă pozitivă. Aș vrea să te întreb, Irina, ceva ce întreb pe toată lumea. Cum arată pentru tine o pauză de bine? Și de multe ori am reacția asta așa, stai să mă gândesc. Da, uite, să știi că chiar de curând am avut această imagine. Acum arată pentru mine o pauză de bine în perioada următoare. Arată ca o zi cu mult soare, o zi de primăvară, în care în casă miroase a frezii și mi-am pus muzică și dansez și cânt de una singură, pentru că n-am mai făcut-o de foarte, foarte multă vreme. Dacă vrei companie, vin și eu, mă bag. Sună bine. Da, așa arată o pauză de bine, cu muzică și cântat și mișcat și miros de frezii și mult soare și aer curat. Da. Tu ești prezentă online în mai multe locuri și aș vrea să te rog să ne spui la final unde te pot găsi oamenii și povestește-ne un pic despre cursul acela despre care vorbeai un pic mai devreme. Cel mai ușor, oamenii mă găsesc, cred, prin intermediul blogului styledairy.ro și mai ușor pe Instagram, care e irina.markoviț. Astea ar fi variantele cele mai la îndemână. Programul despre care vorbeam este unul care mie mi este extraordinar de drag și sincer, îmi aduce enorm de multă bucurie când văd interacțiunea mea cu femeile din acest program și interacțiunea dintre ele și se numește 30 Days of Styling, în care este un program online care începe la fiecare 1 ale lunii, deci începe și acum la 1 aprilie. Îl faci lunar? Da, mai puțin, nu chiar în fiecare lună. Sunt anumite luni în care aleg să nu îl țin, pentru că nu prea îl țin, de exemplu, în lunile de iarnă, pentru că știu că atunci cumva tindem să ne îmbrăcăm mult prea comod și întunecat. Iar 30 Days of Styling înseamnă că în fiecare dimineață la 6:30 primești un e-mail din partea mea cu o temă de ținută și îți explic și argumentarea stilistică sau lecția de stil din spatele acelei ținute, iar tu trebuie să o reconstruiești, să o reproduci din ceea ce ai în garderobă. Da. Și partea mai frumoasă și interactivă este că, în afară de faptul că, uite, la fel ca în cazul programului tău Life Design, spuneai că ai participanți sau participante din toate colțurile lumii, la fel mi se întâmplă și mie. Deci am participante care sunt din toată România, din Londra, foarte multe din Elveția. Nu știu de ce mă urmărește lumea în Elveția. De ce nu? Da, e adevărat, da.
Așa, de prin Luxemburg, Franța, inclusiv Norvegia, Danemarca, UK, iarăși foarte multe, deci românce care locuiesc în diferite țări. Iar plăcerea vine din faptul că ele au, bine, dacă vor, că din nou nu sunt obligate, dar își fotografiază ținutele și le postează pe grupul de Facebook privat, în care noi discutăm constant, adică știi, eu le dau feedback-uri și le spun ok, asta nu este în regulă, vezi că, uite, deci bluza asta nu merge cu fusta asta, nu merge cu încălțămintea, dar vezi că la ținuta postată acum 4 zile aveai un tricou care mergea mult mai bine, sau uite, vezi că te-am văzut în altă fotografie cu cureaua roșie, ia încearcă să o pui la această ținută. Și sigur că partea cea mai frumoasă este, dincolo de interacțiune, este că ele își creează o arhivă vizuală a ținutelor purtate timp de 30 de zile și pot să-și vadă parele, pot să vadă cât de des s-au dus către aceeași fustă, către aceeași bluză, către jeans, chiar dacă eu le spun ok, încercați pe alea să le puneți deoparte, dar își văd evoluția, știi, nu doar tiparele. Plus că evident există și partea foarte practică în care își dau seama, uite, pot să-ți dau exemplu, prima temă, pentru că este evident și cea mai ușoară, le spun, te rog alege astăzi din garderobă o cămașă albă și o pereche de pantaloni negri sau bleu marin și surpriză, n-au niciuna nici alta în garderobă. Deci atunci îți dau seama, ok, deci am 17 rochii de cocktail, dar am o cămașă albă pe care aș putea de fapt să o port în nenumărate alte ținute. Da, și cred că rămâne și ca un album cu inspirație. Apropo de combinațiile reușite sau refăcute după feedback și în care s-au simțit bine, și ai acolo inspirație, vei ști ce cu ce se potrivește și cred că reduci un pic și timpul ăla de gândire. Exact, da, pentru că, de exemplu, dacă să spunem, eu te-aș întreba pe tine acum, Cristina, cu ce te-ai îmbrăcat pe 17 februarie? Da, pe când cineva care este în program și se poate uita și spune, ia uite, deci am purtat puloverul vișiniu cu fusta galbenă și, by the way, a fost o variantă la care nu m-aș fi gândit niciodată, dar am făcut-o pentru că am văzut în fotografiile pe care mi le-ai alăturat lecții de stil. Exact. Iarăși ce este foarte interesant la program și iarăși pe mine mă bucură extraordinar de mult, să văd persoane care au participat în program acum un an de zile, pentru că eu l-am lansat exact în momentul în care a început pandemia și chiar perioada aceea de stat acasă, și ele revin, adică au în continuare temele. Știi, și de exemplu, chiar de curând cineva a postat și mi-a zis, uite, deci am făcut iarăși tema 14 pentru că nu era 14, era nu știu care cifră, hai să zicem 14, pentru că mi-am adus aminte că mai am, uite, o combinație posibilă la care nu mă gândisem acum un an și iată. Dar deci e cumva un tip de program dintre acela de, știi, it keeps on giving, ca cadoul perfect de Crăciun. Ce fain. Da, chiar este foarte fain. Sună bine. Uite, o să mă duc pe site și o să las în show notes linkurile și către Style Diary și către curs. Sună foarte interesant și mi se pare, uite, știi ce? În afară de faptul că explorezi și că ai un ghid și ai comunitatea și sunteți împreună în challenge-ul ăsta până la urmă, mi se pare foarte jucăuș. Este. Da, este foarte jucăuș, să știi. Exact așa îl văd și eu și este unul dintre lucrurile pe care eu le încurajez pe ele să facă. Știi, deci această explorare a lor și a garderobei. Știi, pentru că, sincer, apropo de, deci cum m-ai întrebat care este întrebarea cea mai dificilă și reacția cea mai neașteptată, reacția cea mai frecventă la finalul programului este: nici nu știam că am atât de multe posibilități în garderobă și dacă nu ar fi existat acest ghidaj și aceste încurajări și aceste exemple, nu le-aș fi făcut niciodată. Da, corect. Și cred că e o conștientizare puternică care se poate produce efecte și în alte arii ale vieții. Că dacă stilistic vorbind n-am încercat niciodată și uite ce chestie faină am găsit. Ce altceva aș mai putea să explorez? Da. Și uite, pot să-ți mai spun încă un lucru pentru care eu mă bucur foarte mult că îl observ și îl încurajez la această comunitate de femei.
le încurajez să nu se mai compare între ele, știi? Pentru că este iarăși un lucru care, din păcate, noi suntem prost educate. Să ne comparăm cu alte femei, să le folosim iarăși drept repere, când de fapt ele sunt cu totul alt individ, altă ființă, cineva cu alt gust, altă garderobă, alt stil de viață. Adică încetarea comparației, mie mi se pare că este iarăși, vezi, un instrument cu care poți să lucrezi tu, pentru că în momentul în care începi să încetezi să te compari, hai să zicem întâi stilistic cu altă femeie și în care te gândești, vreau să-mi placă mie ținuta, vreau să mă simt eu bine în ținuta respectivă, nu contează cum ar fi făcut-o altcineva. Cu atât mai mult după aceea există acele cercuri concentrice, știi, efectul acela care se va produce poate și în alte aspecte ale vieții mele, în care poate o să-mi spun, dar poate nu vreau să mă mai compar cu altcineva pentru că, uite, are alte kilograme decât am eu sau are alte obiceiuri alimentare sau are mai mulți followeri pe Instagram decât mine sau are un iubit mai interesant sau mai multe pisici sau știu eu ce are fiecare. Cred că e un shift foarte mare în mentalitate, să muți reperul ăsta din exterior în interior. Și nu zice nimeni că nu te poți uita în stânga și în dreapta, dar pentru inspirație, pentru, nu știu, a vedea variante, combinații, posibilități, dar pe care să nu le iei așa cuvânt cu cuvânt, să le iei acasă, să te gândești, mi s-ar potrivi, am ceva similar să mă joc. Dar fără cumva povara aia a comparațiilor. Fără evaluare comparațiile alea din care tu oricum ești mai prost. Că... Uneori ești mai prost, uneori poți să ieși mult mai bine, dar vezi că e tot o chestie falsă, pentru că cred că în momentul în care, știi, te uiți la o altă femeie și spui eu sunt mult mai bine, exact, eu sunt mult mai bine îmbrăcată decât ea. Poate ești mai bine îmbrăcată decât ea, nu zice nimeni chestia asta, dar dedesubtul acestei afirmații este cât de prost e îmbrăcată sau ce urâtă este, adică și atunci m-aș întreba de unde vine, de unde vine judecat, nevoia asta de a judeca. E tot o critică și o denigrare sau o minimizare a femeii respective ca om, știi? Adică tu nu reușești să vezi dincolo de ea, în loc să te uiți să spui doar e foarte diferit de îmbrăcată de cum sunt eu și and that's ok. Da, că nu e treaba ta, nu e. Fiecare își face propriile alegeri în funcție de o mulțime de factori. Mulțumesc mult, Irina, pentru tot ce ne-ai oferit azi. Am plecat cu o grămadă de idei și acum o să mă duc, nu chiar acum o să intru într-un curs după ce închidem înregistrarea, dar mă duc să mă uit la garderoba mea așa overall și să văd ce poveste spune despre mine. Asta a fost una dintre chestiile care mi-au atras atenția și nu m-am gândit niciodată la aspectul ăsta. Și apoi, poate mâine când gătesc o să-mi pun cercei. Puneți cercei, și m-aș bucura dacă mi-ai și împărtă și sunt foarte curioasă ce poveste are garderoba ta, adică ce vezi tu din tine reflectat acolo. Așa facem. Mulțumesc mult încă o dată, Irina, pentru timp și pentru toată valoarea pe care ne-ai oferit-o. Mulțumesc și eu tare mult, Cristina. Îți doresc o primăvară cu soare, cu miros de frezi și cu cât mai mult dans și muzică. Așa să fie. Mulțumesc și ție la fel. Aici se încheie episodul cu numărul 41. 41 de pauze de bine pe care le-am luat împreună până acum. Ca de obicei, îți mulțumesc că ai rămas până la final cu mine și cu Irina. Ai văzut, mi-am luat și temă de casă, dar pe lângă asta am reținut o mulțime de idei valoroase pe care abia aștept să le pun și eu în practică. Și te invit, ca de fiecare dată, să împărtășești cu mine și cu Irina pe Instagram ce ți s-a părut ție valoros, ce a făcut click la tine, care era răspunsul, care era informația de care tu aveai nevoie și pe care azi ai primit-o aici. Data viitoare avem un episod special în care să aniversăm cei 2 ani de pauza de bine împreună. Până atunci însă, îți doresc să-ți fie bine. Pauza de bine. Un podcast de Cristina Oțel.